Bună ziua și bine v-am regăsit, dragii noștri urmăritori! În materialul video de astăzi vreau să vorbim despre câteva aspecte, câteva reguli de care trebuie să ținem cont la producerea de răsaduri, pentru că ne dorim cu toții răsaduri sănătoase și viguroase. Respectarea acestor reguli ne asigură o germinație bună și o viitoare cultură productivă. Între timp, dacă sunteți pentru prima dată pe acest canal, nu uitați să vă abonați, să activați și clopoțelul pentru a primi notificarea de fiecare dată când noi postăm ceva nou. Dacă ceea ce postăm pe canal vi se pare util, să distribuiți și prietenilor dumneavoastră, iar celor care ne-au susținut și ne susțin în continuare, un mare mulțumim! Iar acum să vedem care sunt aceste reguli. O primă regulă ar fi calitatea semințelor. Calitatea semințelor este foarte importantă. În ultimul timp au apărut tot mai multe firme cu semințe. De aceea este foarte important de unde cumpărăm aceste semințe. Cumpărați semințe doar de la producători de încredere, de la magazine oficiale specializate sau de la centre de grădinărit. Totuși, dacă nu doriți să respectați această regulă și achiziționați semințe de la piață sau de la un magazin improvizat, vă recomand să vă luați cel puțin o măsură de precauție. Înmuiați semințele într-o soluție concentrată de permanganat de potasiu, apoi clătiți-le cu apă și abia mai apoi le puteți semăna. O altă regulă importantă la producerea de răsaduri este tratarea semințelor. Cele mai multe boli, atât la culturile de legume, cât și la cele de flori, se transmit prin materialul săditor. De aceea se recomandă chiar și semințele de înaltă calitate să fie tratate pentru a elimina posibilii patogeni și pentru a asigura o germinare bună. Sunt producători care comercializează semințe deja tratate. În cazul acesta nu mai este nevoie tratarea lor. Un alt aspect important în producerea de răsaduri este substratul în care vor fi semănate aceste semințe. Acesta trebuie să fie foarte fin și achiziționat din magazine de specialitate și de încredere. Răsadurile necesită o compoziție complet diferită a solului față de o plantă adultă, de aceea nu se recomandă folosirea pământului din grădină sau amestec de sol rămas poate de la transplantarea florilor. O altă regulă importantă în producerea de răsaduri este recipientele în care vor fi semănate. Indiferent de materialul din care sunt confecționate, ghivece, căni, cutii, pahare de plastic, tăvițe alveolare, aceste recipiente trebuie sterilizate pentru a nu risca ca plantele să ia vreo infecție și astfel vor fi probleme grave în dezvoltarea lor. Pe lângă recipientele în care vor fi semănate, se dezinfectează și ustensilele pe care le vom folosi la udare și la alte proceduri. Un alt aspect important în producerea de răsaduri este adâncimea de semănat. Însămânțarea trebuie făcută într-un mod corect.
De obicei, semințele mici se așează la suprafața substratului și deasupra se pulverizează cu apă. În schimb, semințele de dimensiuni medii sunt încorporate în șanțuri mici, însă grosimea stratului superior nu trebuie să depășească mai mult de 2 ori grosimea seminței și se acoperă cu pământ. Semințele de dimensiuni mai mari sunt încorporate mai adânc. Un alt factor, nu mai puțin important decât cele menționate anterior, este temperatura. Temperatura este un factor important care asigură rezistența la boli și la condițiile meteo nefavorabile. Bineînțeles că nu putem asigura aceeași temperatură pentru toate soiurile de răsaduri, pentru că sunt plante termofile, adică iubesc căldura, cum ar fi tomatele, vinetele, ardeii. Acestea au nevoie de o temperatură cuprinsă între 22 și 25 de grade în timpul zilei, iar noaptea temperatura nu trebuie să scadă sub 18 grade Celsius. În schimb, sunt plante care au nevoie de o temperatură cuprinsă între 14 și 18 grade Celsius pe timpul zilei. Aici menționăm salata verde, țelina, iar pe timpul nopții au nevoie de o temperatură cuprinsă între 12 și 14 grade Celsius. Sunt însă plante care rezistă bine la frig. Aici menționăm toate soiurile de varză și conopidă. Acestea au nevoie de o temperatură de 13-16 grade în timpul zilei, iar noaptea rezistă chiar și la o temperatură de 6 grade Celsius. Un alt aspect important în producerea de răsaduri este udarea. Când sunt mici, plântuțele nu au nevoie de multă apă. Trebuie să le udăm doar atunci când substratul de la suprafață este uscat. Se recomandă să folosiți apă la temperatura camerei. Totodată trebuie să asigurați răsadurilor și o lumină pentru o perioadă optimă pe parcursul zilei, pentru ca condițiile de creștere să fie similare cu cele naturale. Un ultim aspect pentru producerea de răsaduri este îngrășăminte la nevoie. Prima fertilizare se face când planta prinde rădăcini. Se recomandă pentru o dezvoltare armonioasă să alternați îngrășămintele minerale cu cele organice. Așa că dacă doriți să vă produceți propriile răsaduri, trebuie să țineți cont de aceste reguli și astfel vă veți bucura de viitoare roade bogate. Cam atât am vrut să vă transmit în materialul de astăzi. Până data viitoare, toate cele bune! La revedere!